Testarea anticovid a elevilor prin probe de salivă a fost anunțată încă de săptămâna trecută de ministrul educației, iar măsura a stârnit vii polemici. În momentul de față, respectivele teste încă nu au ajuns, ele urmând a fi distribuite în școli de către direcțiile de sănătate publică din fiecare județ. Urmează să sosească în școli, nu știm să vă spunem data exactă, dar mi s-a comunicat că cel mai probabil în cursul acestei săptămâni vor ajunge testele. Elevii vor fi testați în a patra zi, în prima și în a patra zi lucrătoare a săptămânii. Testarea va fi foarte simplă, este vorba de un test non-invaziv. Există un recipient special la fiecare kit de testare în care copilul trebuie să scuipe. Pe baza salivei se efectuează testarea. Întreaga activitate va fi coordonată de DSP-uri în colaborare cu inspectoratele școlare județene. De asemenea, Direcția de Sănătate Publică va instrui personalul care va face testarea, nefiind nevoie ca persoanele în cauză să fie de specialitate, întrucât operațiunea este considerată ușoară. Nu trebuie cunoștințe medicale de specialitate, poate fi realizată de oricine și este ușor de executat. Va fi, bineînțeles, și o procedură de gestionare a deșeurilor. DSP Hunedoara va coordona din punct de vedere metodologic, în colaborare cu Inspectoratul Școlar Județean, tot ceea ce înseamnă testare pentru diagnosticarea infecției cu SARS-CoV-2 și tot noi vom asigura și instruirea cadrelor medicale sau persoanelor desemnate din unitățile de învățământ privind modalitatea de utilizare a testelor antigen de salivă. Sebastian Mezei, directorul Direcției de Sănătate Publică Hunedoara, crede că, fiind vorba despre o procedură relativ simplă, procesul didactic nu va fi afectat prin efectuarea testelor de salivă înainte de începerea cursurilor și consideră metoda drept una prin care se va evita transmiterea virusului. Cât credeți că va dura o testare? Nu va afecta cumva orele, programul școlar? Testarea în sine este foarte, foarte rapidă, pentru că e vorba de un minut maxim să faci testarea, durează 10-15 minute pentru obținerea rezultatului. În principiu, la o oră, o persoană care, depinde cum să se miște mai repede și care să organizeze, ar trebui să dureze foarte mult. În principiu, o clasă în jumătate de oră poate fi testată. Urmează să vedem împreună cu Inspectoratul Școlar Județean cum stabilim și cum organizăm toată această testare. Noi zicem că este foarte benefică și elimină riscul de a se transmite în cadrul colectivității virusul. Până la sosirea și implicit începerea testelor, fiecare școală va trebui să aibă un spațiu special amenajat pentru izolarea elevilor care ar putea fi depistați pozitiv la COVID-19. Sebastian Mezei a prezentat și procedura care se va urma în cazul depistării unui elev cu COVID-19. În cazul în care un elev este testat cu rezultat pozitiv, trebuie anunțată familia, cei care sunt persoanele responsabile sau cadrul medical care a efectuat testarea trebuie să anunțe familia. Elevul va fi izolat în cabinetul medical sau în spațiu, pentru că fiecare școală trebuie să aibă un spațiu special desemnat și organizat unde va fi monitorizat de către o persoană. Iar cadrul medical sau persoanele responsabile ne vor anunța astfel încât să organizăm testarea cu test rapid de antigen sau prin metoda RT-PCR. Directorul Direcției de Sănătate Publică Hunedoara a mai precizat că în hotărârea prin care s-a decis testarea anticovid prin salivă a elevilor, nu este nevoie de acordul părinților, fiind vorba despre o operațiune non-invazivă. Pentru aceste teste este nevoie de acordul părinților? Nu se menționează așa ceva și nu știu acum acord să scuipe copilul într-un recipient, chiar nu știu dacă e o problemă. Înainte am înțeles că era necesar acceptul părinților pentru că se făcea nazofaringian. Părinții trebuie să înțeleagă că este o modalitate de prevenție, de eliminare a oricărui risc de a se infecta copiii. În aceste zile sunt așteptate lămuriri suplimentare privind metoda de testare anticovid a elevilor prin probe de salivă, una dintre acestea fiind și cea în care copilul refuză să facă respectivul test.